Salutare dragilor și bine v-am regăsit la un nou clip. Astăzi suntem aici la vatră, tocmai ce am pregătit lemnele pentru foc. Avem ceaunelul aici frumos și urmează să gătim un gulaș. Baby este aici la masă, ea este bucătărea sa principală, șefă. Și tocmai ce a terminat de curățat ceapa, morcovul, legumele. Și acum aici avem carne de vițel de la țară, crescută corect țărănește, în gospodăria lui Nea Marcel. Cei care nu știu, este locul unde am fost la Ignatul Porcului înainte de Crăciun. Deci dacă vreți să vedeți, chiar este și vițelul în acel clip. Vițica. Vițica era? Da. Așa, vițica. Pe care a sacrificat-o și am luat și noi ceva cărniță de vițică proaspătă. Am făcut zile trecute o ciorbă de vită, de vițel, mamă, și de vițică. Și a ieșit foarte bun, adică extraordinar. Așa, aici avem morcove, păstârnac, ceapă, ardei, gulie și mai ce? Țelin ai zis? Țelină, nu, țelină și păstârnac. Așa. Morcov, ceapă. Ceapă? Gulie. Gulie și ardei. Ardei gras, ardei cape și cartof. Ah, și cartof, bineînțeles. Și facem un gulaș tradițional unguresc. Practic o mâncare de cartof cu vită, doar că nu știu, e unguresc. Cica. Avem boia de ardei dulce. Aici boia afumată. Cimbru, sare, piper, chimen. Și că trebuie pus chimen neapărat la mâncarea asta. Am văzut și noi o rețetă pe YouTube. Sunt destule rețete. Baby chiar are de la o prietenă de o rețetă ungurească, dar e puțin mai complicată, prea multe chestii și am ales o variantă ceva mai cât de cât mai simplu, nu? Să zic. Gulia este de la el. A, gulia este de la... Da. Da. Așa, nu, ce-am spus pe YouTube, nu avea gulie. Și am văzut că se mai pune și niște găluște mici, așa, ungurești, dar sărim și peste găluște. Noi vom face cu boia dulce, pentru că baby nu mănâncă picant, dar eu îmi voi face un sos picant ceva la sfârșit. Trebuie să caut o rețetă acum, că mie îmi place să fie nu foarte picantă, dar cât de cât picantă. Taie bine asta, baby, taie bine, bă, nu? Da. Vreau să luăm o bardă de așa mai serioasă. Da. Cum am văzut la alți bucătari, să zic așa. Îmi trebuie un set de cutițe, cutițe? De cuțite de la profi și de diavol. Da, baby. Suntem puțin curajoși, chiar când am ieșit în curte, începuse să picure. Soricul nu este pe cer astăzi. În caz că, Doamne ferește, vine ploaia, ne putem muta în casă sau chiar în rulotă. Variante există. Eu mă pot să fac foc cu baby deja, nu? Că văd că ai tăiat carnea, asta o pun în prima. Prima dată punem carnea la în ulei să se părpălească așa puțin.
Ia uitați aici. Ce frumos e baby cu bulețe. Morcove, păstârnac, țelină, ale. Aici arată foarte bine culorile. Cred că asta e și ideea, după aia pui ardei într-un colț, nu? Foarte tare. Eu pun deja ceapa. Ceapa voi pune peste carne. Carne a prins culoare. Au ce mari de mâna. Așa. Revin imediat. Deci carnea nu trebuie prăjită. Ea trebuie să prindă așa puțin o culoare. Să, practic să nu mai arate ca și carnea crudă, înțelegeți. Ea apare așa o carne fiartă acum, dar nu este. E puțin călită. Și acum ceapa în ea. Și mestecăm. Eu trebuie să pun telefonul deoparte ca să mestec. Să amestec. Mestec la urmă. Și acum lăsăm frumos acolo să se călească și ceapa. Păstârnacul, morcovele și țelina. După ce s-a călit ceapa, iar la urmă vom pune ardeiul și cartofii. Pentru că se fierb mai repede. Voi nu vă luați după noi, noi decât filmăm, arătăm și noi ce facem pe aici. Nu suntem bucătari, rețetele le luăm din altă parte, le mai combinăm. Adăugăm și prima tură de apă. Ups. Am dat puțin și în foc, dar n-ar nimic. Da, apa este călduță, tocmai ce am luat-o după aragaz, pentru că așa se pune la mâncare, să nu creeze șoc termic. Aprinde-te la loc, focule, că nu te-am stins de tot. Da, cum am spus și altă dată, vatra asta am făcut-o prea mare. E puțin incomod să sari peste piete, să te întinzi la foc. Ăsta l-am făcut prea sus, locul unde se puncea unul, sau va trebui să iau eu un lanț sau un cârlic ceva. Da, oricum, va trebui refăcut. Ideea e că ăsta e locul de vatră, aici rămâne, o restrâng și na, am făcut deja băncile, am ales locul, acum trebuie refăcut. O să aflați și voi când voi face lucrul ăsta, pentru că voi filma și voi face și pământ. Adică voi lipi pietrele cu pământ galben. Ca să nu mai pice tot timpul. Învățăm din greșeli. Hai și cu cartofii. După ce am lăsat la fiert aici, nu știu, maxim o jumătate de oră. Cum e carne, ok? Cât de cât? Am cartofi în gură. A, și n-ai gustat carne? Încă nu, că frige. Păi și ai și cu ardeiul. Dă-mi-l mie. Sau nu, pune-l tu. Da, ținând cont că mai trebuie să fiarbă, cu cartofiul e în regulă. Da. Ardeiul arată cu cartofii și ce să mai punem niște apă. Nu? Da, clar. Avem aici apă caldă. Nu că iese abur din ea. Cred că ușor că așa am făcut și mai devreme, am stins din foc. Da. Pune și capacul. Păi, acum trebuie și ale.
Bulionul nu mergea. Nu, la sfârșit de tot bulionul, nu. Condimentele acum, haide să punem și condimentele. Ce am zis, sare, piper, boia afumată, boia dulce. Ce cantitate cred eu la... Da, pune ca la o mâncare normală, ce... Și gulaș, și asta, până la urmă, e mâncarea noastră de cartofi, tradițională, să zic așa, și cu carne de vită. Într-adevăr că se pun și alte chimen, nu știu, gulie. În rest, și ce specific, ce știu eu, că nu mă pricep, dar prima dată când am mâncat la unguri, ce o face diferit este că e picantă. Adică la restaurant îți dădea și un bol cu un sos și spuneai de acolo cât vrei tu, în funcție cât de picantă vrei. Pentru că mai sunt oameni care nu mănâncă picant, de exemplu, Bevia nu mănâncă picant deloc, nu-i place. Depinde de la persoană la persoană, cu ce ai rețeta Claudiei era cu fasole uscată, fiartă. Nu era cu carne de vită, era cu carne de porc crudă sau cu coaste afumate, da, de porc. Ia uite, o să-l faci și pe aia cu o ocazie, cu altă ocazie. Chiar sunt curios. Și iarăși Claudia mi-a spus și cum să fac găluștile. Și o să vreau să încerc o dată, da, și cu găluștile astea. Că... Clar sunt curios și eu. Nu știu cât chimen să pun. Pune acolo. Nu am pus toată chimen în mâncare. Pun puțin și... Mai pune, nici chiar pune, că... Pune-l pe tot. Mai puțin. Păi, rău n-are cum să fie, cred. Și boiaua. Asta e boia afumată, nu? Da. Și ce mai era bun? O frunză de dafin. Să... Trebuie să mai cumpăr, că frunzele mele de dafin au devenit praf de dafin. Am înțeles. Vai. Ia la tine acolo. Da. Și mestec în colțul ăla. Astăzi când am fost la piață să cumpărăm legume și ce mai trebuie pentru gulaș, în afară de carnea de vită pe care o aveam, am cumpărat și o lădiță de flori din acestea. 15 bucăți, parcă era lădiță, și le-am pus aici frumos, în fața la saună. Arată foarte bine, numai că va trebui să le cumpărăm și ghivece din ceramică, nu? Spune Baby. Și calul, ce spune calul? Ia uite, doare la bască, spune. Răsfățat. Asta înseamnă la un câine că o duce bine, că e răsfățat și se simte bine în mediul în care trăiește, în haita lui. Am învățat și lucrul ăsta de la un dresor de câini. Iar aici, nu știu, urmează și pe aici să înfrumusețăm, oricum astea le-am cumpărat spontan, așa, na, fiind la piață și le-am văzut, zic că ai Baby, să luăm o cutie de astea, mâncat la sauna aici în față, să punem. Dar ne vom ocupa de frumusețarea terasei bine, Baby, mai mult, după ce o dăm cu lac. Și mai așteptăm să se usuce lemnul, așa am înțeles că trebuie. În rest, aici totul este în regulă. Mâncarea de gulaș fierbe acolo, bine, bine. Chiar abia aștept să mănânc. Am văzut și eu la un tip pe YouTube că a făcut și mi-a făcut poftă zile trecute și am zis data viitoare când gătesc ceva la ceaun, gulaș va fi. Și e pe rol acum, ca să zic așa. Am lăsat ceaunul jos aici. Ia au zis cum sfârie. Sfârială! Mâncare sănătoasă. Să nu mai ziceți că mănânc doar prăjeli. Doar prăjeli la ceaun. Mi-a spus cineva că numai prăjeli. Era curios de colesterolul meu. Să știți că stau bine cu colesterolul, n-am probleme. Zicea doctorul că e puțin mărit, dar puțin. Nu e cu probleme.
Ia uitați aici. O scurie original. Și gata, am pus tot ce trebuie. Singur lucru ce mai trebuie adăugat este bulionul la sfârșit, cu vreo, nu știu, 5 minute înainte. Și mai trebuia ceva, dar am uitat să luăm. Este niște pătrunjel proaspăt, care și el trebuia pus la sfârșit, așa. Dar am omis chestia asta, vă dați seama că avea la piață. Ce, iar a plecat Bruno? Bruno? Hai, deci câinele ăsta intră tot timpul aici, la vecinul. Vin niște cățele de-astea în călduri. Și bălește pur și simplu. Miroase tot, chișă tot și bălește. Haide, Bruno! Hai să mergem! Haide, băiatul! Și mi-e frică să nu fugă pe acolo, prin spate, să ducă după ele. Pentru că anul trecut a fugit și l-am căutat câteva ore. Și l-am găsit tocmai încolo. Pe coclaurile alea. Deci în partea tot e câmp, de fapt undeva chiar pe aici. E marginea albii a râului, așa în spate aici. Și pe undeva încolo l-am găsit. L-am zis, Bruno, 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 Bruno. Era Oana speriată toată. Și el a fost după femei. Cred că tot în perioada asta era baby. Da? Exact în perioada asta, pentru că intră cățelele în călduri și na. Tot vagabanta aia vine să ne caute. Tot aia e de-al trecut? Da. Da, că tot aia. Abia aștept să fac aici vatra asta cum trebuie ca lumea, că v-am spus mie peste mână așa. Na. Mai face și greșeli. Nu știu că dacă e mai mare, mai frumoasă, mai, dar nu e. Nu e bine. Să fie practică. Tocmai ce am băgat și rațele le-am închis aici înapoi. Pentru că au început pe aici să umple de fulgi pădurica. Pentru că se aleargă, se joacă și ele și... Ia uitați ce de fulgi înăuntru aici. Să nu le mai las nici toată ziua, le las așa jumătate de zi. Și atât le ajunge. Mă, cu gălăgie acolo. Cu gălăgie acolo. Lu' Bruno, ziceam. A, uitați aici, cu floricele. Frumos. Mai colorat așa puțin. Pare mai plin de viață, să zic așa. Fiecare cu bățul lui. Bruno cu bățul lui, Freia cu bățul ei. Uitați ce pățește Bruno. Este pedepsit și e legat în lanț, ca și ceilalți. Pentru că nici în casă nu vreau să-l lăsăm singur. Iar afară nu vorbeam cu tine. Vorbeam aici, pe cameră. Iar afară v-am spus mai devreme, tot timpul o zbanghește după gagici. Așa că l-am legat și pe el puțin să vadă ce înseamnă.
aici, în văzul nostru. Baby s-a gândit să îi dea o mică lecție așa. Bruno, ce faci mă acolo? E, ce față de nevinovat are. Să nu fie nimic. Îți dai seama să-l sunt și o noapte așa? Se îmbolnăvește. Pare a fi, adică focul nu-i puternic, dar e jarul puternic și tuciu fiind acolo direct pe jar. Deci mai devreme cu capacul pe el, check-i motor la mașină, așa tremura. Baby, vii să gustăm aici, să vedem, punem bulionul, punem. Trebuie să mă uit la cartof, să văd dacă e cartoful fiert. După aia carne, dar la cât a fiert, eu cred că e în regulă, ea. Gata, cartofii fierb bine, bine. Ia. Ia tu carne. Și suflă în ea. Da, eu zic că trebuie pus bulion deja. Bruno, cum e băiatul în lanț? Ca vac. Cum e baby? Mă bucur, pentru că așa îmi place foarte bine fiartă și bulionul cam tot ăla, nu? Ajunge, bine, ajunge, ce să mai ajungă, că... Mestec, doar că ridică tu aici, din partea asta, asta. Că noi la toate avem șmecherii de-astea și la trepied aveam combinație, vezi? Ușor, ușor. Da, e bun un cârlig. Un cârlig, un lans, ceva. Mesec acum bulionul. Punem capacul, mai lăsăm 10 minute, nu? Sau cât se mai lasă cu bulion? Mamă, cam se aude ăsta, cum scârție. Nu vreau să scârție. Auzi? Da. E, e în regulă, baby, dacă era... Ia, auzi? Cum ar fi acum la sfârșit să facă poc? Nu spune. Baby, nu-ți face griji, că n-are cum, zic sigur. Mai stai aici, că trebuie să fii păzit. Dacă nu vrei în lanț, stai aici, cu minte. Dragilor, am dat capacul la o parte ca să fiarbă bine, să mai scadă mâncarea, să nu fie prea apoasă așa. Focul arde frumos. Să știți că durează ceva să mâncărica asta de cartofi, așa zis, gulaș unguresc, de la prietenii noștri unguri, pe care îi iubim mult, noi așa ca popor. Eu n-am nimic cu ei, dar știți că, păi n-am nimic, știi că sunt, așa sunt vorbe, nici ungurii nu, ci că nu-i iubesc, nici, da, se ceturi pe pământ, pe istorie. Eu da, ce treabă avem noi cu populația. Da, și acum mai așteptăm aici până mai scade puțin mâncarea și imediat mergem frumos și mâncăm. Deci chiar suntem aici de, nu știu, că nu m-am uitat la ceas. Tu ai uitat la cât am început? Nu. Dar mai bine de 2 ore. Cât e ceasul? 6 fără 20. Da, chiar poate 3 ore. Nu știu dacă sunt 3, dar 2 ore jumate sunt sigur. Am dat drumul la vacă din lanț și o țin aici lângă mine. Să nu mai fugă la, după gagici, gheiu. Se dă la calul, ba, fuge după
fete pe aici. Ești gay? Bruno, ești gay? Vorbește, zi. Zi, bă. Zi. Ești gay, a? Zi. Vorbește. Vorbește, zi. Da, da, ține, bravo. Bine, gay-ule. Hai, stai cu minte acolo. Nu văd nimic. Acum trăgeai frumos pe el. Gata. S-a făcut și gulașul. Să iau capacul ăsta de aici. Și ai la masă. Ce un pibi, dacă n-a stat o jumătate de zi să fac asta? Cam am stat o jumătate de zi. Da, pe fac, se înserează. Ia și capacul, te rog, și du-l în casă. Deci astăzi, toată ziua, am făcut gulaș. Vai, dar poftesc și eu gulaș. Cred că a scăzut prea mult acum, mai e nevoie de zeamă. Nu mă pricep zău. Așa și eu mi-am luat separat, îmi pun boia iute. Desfaci tu și îmi pui? Aude. Și aici avem, ca de obicei, musafiri Bruno și Hercule. Hercule, hai de pisul. Care vin la cerșeală. Cât să-ți... Și aici tot timpul e cercetător. Ia, pune și acolo. Nici eu nu știu, dar pune ceva. Mai pun? Hai, ajunge. Dacă mai trebuie, mai pun eu. Bruno cercetător. Deci chiar se vede frumos rău cu florile astea aici, nu? Da. Dă bine. Mă gândesc când o fi și în partea asta. Bine, toată terasa trebuie așa pusă, cu flori, cu iedră de-aia, cum ai pus tu. Iar aici avem o lumină. Uite, dar de ce nu merge? Auzi, dar lumina asta nu merge. A... Păi era încărcată. Că... Dar știi care e faza? Nu înțeleg de ce, dar ziua nu merge. Și mâncăm cu mâna, așa? Acum. Baby. Dacă tu zici mâncăm și cu mâna, da? Ăștia prin Africa sau nu știu unde se mănâncă cu mâna. Africa, Pakistan. Avem și lumină aici, zici că e o zeneu. Bine. Da, deocamdată nu e necesar. Baby, vrei să gusti, să-mi spui părerea ta despre primul nostru gulaș și gătit? Este fierbinte. Sufliște așa puțin. Mie. Înseamnă, și eu sunt curios dacă e iute cu gulașul ăsta. Deci eu cred că am pus prea mult păstârnac și... cu gulașul ăsta? Eu, cu boiaul ăsta iute. Eu cred că am pus prea mult păstârnac și păstârnac și de-asta. Țelină. Bun. Nu ce este o mâncărică de cartofi veritabilă, adică e mâncare de cartofi, eu nu am știut că gulașul e mâncare de cartofi. O mâncare de cartofi puțin diferită, da. Asta e. Da. Bun, hai să mâncăm. E cerb de-a venit ăsta. Dragilor, ăsta este gulașul nostru. Este bun, mie îmi place, am gustat, mi-e foame, n-am mâncat nimic toată ziua. Vă mulțumim că v-ați uitat la noi și la acest clip. Să aveți poftă, sau v-am făcut poftă, să aveți și voi să vă facem poftă, să aveți și noi poftă și să ne vedem cu bine la un nou clip data viitoare.